Ce muzică asculti? Nu mai ascult, să știi, ascultam în mașină. Ce? Am o mașină la care am țin foarte mult. Într-o bună zi o să-mi o și repar. Un Ce mașină? Citroen din Ăla veche, 1983, de la care se ridică. Da, care se ridică de la pământ. Ai, ce fain era. Da, deci într-o bună zi o să mă vezi cu el. Și aveam un castofon în mașină. Ascultam foarte mult Adamilea. Mă energiza foarte tare. Așa. Ascultam Elvis Presley. Leonard Cohen, cam în zona asta. Și jazz. Jazz mai ascult. Mai filozof, așa. Și mi-au spart mașina, mi-au furat castofonul și n-am mai ascultat muzică.